îmi voi sfârși lucrarea, voi merge până la capăt. Eu nu voi sta pe tera, ci aici sunt doar întreacăt. Nu aparțin de aici, ci țara mea e sus. Nu sunt sortit pierzării, căci m-a salvat Iisus. N-am reședință aici pe acest pământ străin, ci am o casă în ceruri a sfinților cămin. Nu voi mai plânge atunci, voi plânge aici jos. Voi plânge pentru oameni, ca așa a plâns Hristos. Îmi voi sfârși lucrarea, oricât ea m-ar costa. Oricât de grea e lupta și adâncă rana mea, eu voi lupta într-una mereu mai bucuros, știind că întotdeauna alături mi-e Hristos. Îmi voi sfârși lucrarea, nu vreau nimic din lume, nu-mi trebuie nici avere, nici titluri, nici renume. Nu vreau aici jos aplauze și glorii, ci vreau atât, Hristos, El merită onorii. Îmi voi sfârși lucrarea și acasă mă așteaptă Domnul. Nu voi permite aici ca să mă prindă somnul. Nu vreau să zăbovesc pe acest pământ murdar. Nu stau indiferent de cruce, de calvar. Îmi voi sfârși lucrarea, oricât am de luptat. Nu voi rămâne, Doamne, în lume încurcat. Îmi voi sfârși lucrarea cum a făcut Hristos. Voi merge până la capăt, lupta voi până la os. Îmi voi sfârși lucrarea și mă voi duce acasă. Nu voi privi în urmă la ce rămâne jos. Voi fi atunci cu Domnul în ziua glorioasă și îmi voi primi cununa din mâna lui Hristos. Când voi sfârși lucrarea aici, pe acest pământ, nu plângeți după mine, nu vă întristați de fel, nu vă cuprindă groaza când voi intra în mormânt, ci înțelegeți bine, eu sunt cu Domnul în cer. Nu, noi nu suntem de aici, din groapa putrezirii, ci noi suntem din ceruri, din țara strălucirii. Nu poate să ne țină pământul păcătos închiș în groapa morții. Ne va învia Hristos. Îmi voi sfârși lucrarea, voi merge până la capăt, căci nu iubesc pământul, aici sunt doar întreacăt. Mă voi întoarce acasă la Domnul meu cel Sfânt, când voi sfârși lucrarea ce o am pe acest pământ. Amin.